Știai că poți scana produse de wellness? Grupurile de produse sunt o modalitate bună de a introduce uleiuri. Avem grupuri de produse, inclusiv kituri de start și uleiuri. Poți crea grupuri de produse pentru uleiurile tale sau cele folosite la evenimente. Din pagina principală, apasă pe meniu și alege grupuri de produse. Vezi listele și grupurile tale. Pentru a crea un grup nou, apasă pe plus în colțul din dreapta jos. Numește grupul și alege produsele. Salvează. Selectează un grup și apasă editează. Alege produse și apasă salvează. Alege grupurile înainte de scanare. Invită-i pentru o scanare completă mai târziu.